Un somn odihnitor are o strânsă legătură și cu mediul ambient, inclusiv temperatura camerei. Potrivit experților, temperatura ideală pe care ar trebui să o aibă dormitorul tău pentru a avea un somn bun și o noapte confortabilă este mult mai scăzută decât ai crede. În lunile reci de iarnă, în lipsa căldurii, multor oameni le este foarte greu să doarmă, mai ales când frigul parcă ne intră în oase, iar degetele de la picioare ne îngheață și amorțesc. Dar în egală măsură, este la fel de frustrant să nu poți dormi când temperaturile cresc în lunile de vară. Menținerea dormitorului la temperatura ideală poate fi dificilă pentru a vă asigura că dormiți profund. Așadar, experții au dezvăluit temperatura perfectă pentru cameră și ar putea fi mai mică decât toți ne așteptam. Rob Nezar de la o televiziune din UK spune că temperatura ideală pentru dormit este între 15,5 și 19,4 grade Celsius. Expertul în calorifere a spus că un mediu mai răcoros ajută atunci când corpul tău se răcește în mod natural în timpul nopții. Temperatura ideală pentru somn este între 15,5 și 19,4 grade Celsius. Acest lucru se datorează faptului că temperatura corpului tău scade în mod natural ușor în timpul somnului, iar un mediu mai răcoros ajută la facilitatea acestui proces. A spus acesta, Rob recomandă păstrarea caloriferului la o setare scăzută sau chiar să-l opriți complet înainte de a merge la culcare. El a adăugat, te-ți folosi și un cronometru al radiatorului pentru a-i controla temperatura în timpul nopții. Și pentru un somn și mai dulce de noapte, Rob recomandă să luați o pilotă pentru lunile de iarnă. Relatează adevărul.ro.